Dacă ai un business mare, oprește scrollul acum. Nu e hotel, nu e castel, nu e restaurant. E o proprietate care poate deveni cel mai puternic business din Arad. Restaurant premium, centru exclusiv, butic hotel, clinică premium, centru pentru seniori, piscină, spații exterioare spectaculoase, terase peste tot, parcare, grădini. Aici nu deschizi un business, aici construiești un brand. Interiorul, pură opulență, lemn masiv, sculptat, picturi, foiță de aur, mobilier premium, un nivel pe care în Arad, sincer, rar îl vezi. Etajul dispune de 13 camere, fiecare cu baie proprie, un spațiu ideal pentru orice concept exclusiv care cere confort, intimitate și standarde premium. Se poate închiria complet sau separat. Parterul pentru restaurant, evenimente sau concept premium, etajul separat pentru businessul tău. Dacă vrei să fii cel mai puternic concept din Arad, sună-mă acum!